Vinales se află în vestul Cubei, la 3 ore distanță de mers cu mașina de Havana. Zona este cunoscută pentru peisajele carstice, iar climatul este ideal pentru plantațiile de tutun și de cafea. Ca să admirăm priveliștea, am urcat la un mirador, un punct mai înalt din Vinales. Sus era un bar, iar proprietarul nu înțelegea de ce preferăm să stăm afară pe iarbă, când putem să stăm la bar, pe scaun. Totuși ne-a adus băuturile pe pajiște și ne-a dat și niște chipsuri din banană, din partea casei. Un domn mai în vârstă, la vreo 70-80 de ani, a trecut pe acolo și ne-a salutat pe toți. A fost foarte simpatic. Dacă v-ați întrebat vreodată cum se face un trabuc, urmează o demonstrație. Frunzelor uscate de tutun li se îndepărtează nervurile, pentru că acestea conțin cea mai mare cantitate de nicotină. Când cumpărați un trabuc, aveți grijă ca acesta să nu aibă deloc părți verzi. Frunzele de trabuc trebuie să fie perfect uscate. Înainte să semneze ordinul prin care era instituit embargoul asupra Cubei în 1962, John Kennedy a avut grijă să își comande 1200 de trabucuri cubaneze. Three parts to make a cigar: filler, binder, and wrapper. Filler to balance the cigar inside. Binder. And wrapper. Honey as a glue. Here in the government factories they use a glue. Done. Very fast, right? Yeah. That's why I'm single right now. Cea mai mare producție de tutun a Cubei provine din Vinales. Cele mai cunoscute branduri de trabucuri cubaneze sunt Cohiba, Romeo și Julieta și Monte Cristo. Cum plantațiile de tutun și cafea sunt departe de oraș, mulți turiști alerg să meargă călare alături de un ghid. Noi am mers însă pe jos ca să nu fim restricționați. To recollect, they take a red color in the Arabic plant and a yellow color in the Robusta. It's different. The harvest is in September, October and November. 3 months to recollect all the coffee and the process. It's very difficult because it's by hand. You have to select one by one. It's a lot of work. After recollect the coffee, we put it to dry in metallic table like this one. And you were just walking here alone? Yeah. Here in metallic table like this one, we put the coffee to dry, more or less 2 or 3 weeks. And we use the metallic table to make the process more faster because it's hard. And when the beans are dry, well, here we don't have, but you can imagine. They change the color, lose the liquid that has inside, and don't have a smell. After dry, put it here in the pilon. Anyway, you put the coffee inside, and then you have to smash. No so hard, because you can break the beans. But anyway, you have to smash. And this is to separate the beans from the shell, you see? After, you have to fan the coffee and then roast it. It's the important part. You put the coffee on fire, more or less 20-30 minutes. You have to watch the coffee and moving all the time because it can burn. And when it's between brown and black, more or less, it's ready. After, you have to mill the coffee in a machine, crush it, and you obtain the powder. And finally, when you have the powder, you can use the filter. This one is the first version of all the coffee machines. Yeah. But it's easy. You put the powder inside, you add the hot water, you mix, you press, and of course you obtain the liquid. And ready to drink. Pe lângă plantații și peșterile sunt la fel de frecventate de turiști. Cueva del Indio este cea mai cunoscută. Aici s-au găsit artefacte de acum 6000 de ani. Tot aici am văzut și cum se extrage sucul din trestia de zahăr.
peșterii curge un râu suteran care iese din peșteră. Așa am ieșit și noi cu barca alături de alți turiști. Am plătit 5 cuci intrarea. Când ne-am plimbat, am găsit o altă peșteră. Aceasta a fost extraordinară, ne-am simțit ca niște exploratori. Nu era lumină absolut deloc în peșteră, ne-am folosit lanterna de la telefon. Ghidul știa exact unde este un grej și o broscuță, zicea că tot timpul stau în același loc. Iar broscuței îi mai aduce din când în când ceva de mâncare. Am plătit un cuc, dar am meritat experiența. Salsa este originară din Cuba, așa că am fost și noi să vedem cum dansează cubanezii. Haideți să vedeți și voi! Digo